Invitați, dragi profesori, stimați părinți, dragi elevi, bine v-am găsit, bine v-am regăsit, bine ați venit la festivitatea de deschidere a noului an școlar 2021-2022 de la Colegiul Național Mihail Sadoveanu Pașcani. Deschidem festivitatea cu un moment solemn în care steagul României va fi arborat și în același timp vom intona și câteva strofe din imnul României. Dacă le știți și voi, puteți să le intonați și voi. Vă rugăm! De elită, la o școală cu rădăcini puternice în această comunitate, școală ce are propriul ei imn. Muzica, bibliotecar Maria Iacob, versuri profesor Carmen Mertic Daniela, grupul vocal al școlii, coordonat de doamna bibliotecar, o să intoneze și imnul școlii. Dragele! Prieten și mâine nu e niciun nor, iar cântecul nostru va tăinui. E bine împreună, e mult mai ușor, e înainte calea dreaptă va fi. Prieten și mâine nu e niciun nor, iar cântecul nostru ne va uni. Aceștia sunt anii cei mai frumoși, iar locul acesta era în sub soare. Privim fără teamă spre lumea ce vine pentru noi toți, lumină și zare. Să venim împreună, învingem durerea, părțim bucuria, minunate sunt toate. A noastră e lumea, avem șansa, puterea, voința și gândul să ajungem departe. Veni împreună, învingem durerea, învățim bucuria, minunate sunt toate. A noastră e lumea, avem șansa, puterea, voința și gândul să ajungem departe. Aceștia sunt anii cei mai frumoși, iar locul acesta era în sub soare. Privim fără teamă spre lumea ce vine pentru noi toți, lumină și zare. Aleul ce sare și brada răpune. Aici nu se oprește și nu ne doboară, mereu împreună cu rele și bune. Ca stânca semneață ce nu vrea să piară, aleul ce sare și brada răpune. Aceștia sunt anii cei mai frumoși, iar locul acesta era în sub soare.
mulțumim frumos grupului vocal și doamnei bibliotecar Maria Iacob. Cu siguranță am mai pregătit un moment pentru voi, dar îl lăsăm mai pe la finalul activității de astăzi. E cazul să ne cunoașteți, pentru că am invitat astăzi în curtea școlii doar elevii de clasa 5-a și de clasa 9-a. Cei de clasa 5-a apășesc pentru prima dată în curtea școlii noastre. Cei de clasa 9-a probabil mai sunt și elevi care au terminat gimnaziul la noi. Directorul școlii sunt eu, profesor Șerban Genoveva, profesor de biologie, gradul 1, 25 de ani vechime, din care 23 aici la Colegiul Național Mihail Sadoveanu. Domnul director adjunct, mă rog să ieși mai în față, profesor Ardelean Radu Bogdan, profesor de geografie, gradul 1, 18 ani vechime, deci sărbătorește majoratul, domnul director adjunct. Corpul nostru profesoral, și o să încep cu diriginții claselor, și o să vă cunoașteți astfel și proprii voștri diriginți. Începem cu clasa a 5-a, dar dacă pe noi directorii nu ne-ați aplaudat, rugăm măcar diriginții să-i aplaudați. Clasa a 5-a, doamna profesor Merti Carmen Daniela, profesor de limba și literatura română. Clasa a 5-a-B, doamna profesor Aparaschivei Anca, profesor de limba franceză și începând din acest an școlar, este și consilierul nostru educativ. Permiteți-mi să prezint și diriginții de la celelalte clase, chiar dacă aici sunteți doar cei de-a 5-a și de-a 9-a. Clasa a 6-a, domnul profesor Preot Romeo, profesor de muzică. Clasa a 6-a, Beliuță Cristina, profesor de română. Clasa a 7-a, Berenghea Anca, profesor de română. Clasa a 7-a, Vangă Brândușa, profesor de informatică. Clasa a 8-a, Frăsila Mihai, profesor de matematică. Clasa 8-a pe profesor Adrian Anton, profesor de matematică. Acestea au fost clasele de gimnaziu și diriginții lor. Urmează clasele de liceu, implicit clasele a 9-a. Începem cu cele de a 9-a. Și vă rog să fiți atenți. Clasa 9-a, profesor Merca Șaricleia, profesor de istorie. Clasa 9-B, profesor Hărățu Elisabeta, profesor de limba engleză. Clasa 9-C, profesor Popescu Claudia, de matematică. Clasa 9-D, profesor Covrig Maria Magdalena, profesor de biologie. Clasa 9-E, profesor Moroșan Cristina, profesor de socio-umane. Citesc și vă prezint și ceilalți diriginți de la celelalte clase. Clasa 10-A, Dimitriu Sârghe Vasilica, profesor de religie. 10-B, Ana Maria Grozavol, profesor de franceză. 10C, Pintileasa Ramona, profesor de biologie. 10D, Crăciun Dorin, profesor de matematică. 10E, Radu Cătălina, profesor de fizică. A 10F, Dumitrache Coca, profesor de fizică. A 11A, Berenghea Bogdan, profesor de engleză. A 11B, Preotul Mariara, profesor de latină. A 11C, A Tudor Leonard, profesor de limba română. A 11D, Mitrică Eduard, profesor de informatică. A 11E, Pintilie Otilia, profesor de chimie. A 11F, Spiridon Mihaela, profesor de religie. Și încheiem cu ultimele clase, cele de-a 12-a. A 12A, Sprânceana Anișoara, profesor de limba română. A 12B, Gabor Simona Gabriela, profesor de limba română. A 12C, Frico Vasile, profesor de matematică. A 12D, Banu Viorel, profesor de fizică. A 12-a e Jidaru Adela, profesor de istorie. A 12-a e Papetroaie Camelia, profesor de chimie. Pe lângă profesorii diriginți, corpul profesoral este pus și din profesori care nu au diriginție și o să-i citesc și pe aceștia. O parte din ei sunt prezenți și astăzi. A Tudorei Brândușa, limba engleză. Eniu Lucea, limba franceză. Dimitriu Carpen, limba și literatura română. Bostan Cerasela, biologie. Bejan Camelia, limba engleză. Cășăriu Angela, istorie. Pădurariu Petru, educație plastică. Coțofanul Relu, limba franceză. Roșca Liliana, limba română. Mistreanu Ștefan, educație fizică. Sandu Ovidiu, istorie. Grigoraș Mihaela, geografie.
PEJU Genoveva Educație Tehnologică. Sunt și profesori care astăzi pentru prima dată pășesc pragul în cadrul colegiului nostru, deși ei au devenit activi de pe data de 1 septembrie și sunt cum ar veni bobocei în școală la noi, așa cum sunteți și voi. Și să le urăm și lor bun venit, așa cum vă urăm și vouă astăzi. Și anume, a Gavriloaiei Mihaela pe educație fizică și sport, Straturat Dobreanu Manuel tot pe educație fizică și sport, Ostopovici Ionuț, geografie, a Davidoaie Mariana, psihologul nostru școlar, începând din acest an școlar. Aceștia suntem noi, dar după cum vedeți, avem și invitați astăzi. Din partea Poliției Pașcani, avem astăzi prezent alături de noi, vă rugăm să veniți mai în față, dacă se poate, pe domnul inspector principal, grădinarul Constantin. Da? Să știți că Poliția Municipală Pașcani a fost de fiecare dată alături de școală și orice eveniment pe care l-am avut, l-am rezolvat împreună cu dumnealor și de fiecare dată au răspuns prezent la activitățile noastre. De asemenea, avem reprezentanții jandarmeriei locale, dar nu știu unde s-au dus. Au venit, au zis că ajung în față. O să ajungă și dumnealor. Președintele Consiliului Elevilor, a Sofiei Munteanu Ionuț și membrii Consiliului Elevilor, vedeți că sunt aici lângă stea. Șeful de promoție 2021, Ștefan Frăsilă. Directorul Clubului Copiilor Municipal Pașcani, domnul director Dimitriu Ștefan. Și nu în ultimul rând, reprezentanții Bisericii, Preasfințitul Protopop Pavel Postolache, care ne va binecuvânta pe toți spre a avea putere, răbdare, înțelepciune, sănătate pentru un an școlar cu bine și cu rezultate cât mai bune. Părinte, vă rugăm să ne dați binecuvântarea. Bine ne-am întâlnit în noul an școlar care a început. Copii, să ne rugăm Bunului Dumnezeu, căci fără Dumnezeu nimic nu se întâmplă în lumea aceasta, fără voia lui Dumnezeu. Sigur că Dumnezeu este autorul binelui, adevărului, frumuseții, sfințeniei vieții noastre pe pământul acesta. Dar Dumnezeu este și Cel care îngăduie și anumite necazuri care vin asupra noastră, nefiind El autorul necazurilor. Noi suntem cei care ne provocăm necazuri. Noi suntem cei care ne rănim sufletul cu păcate și trupul cu atâtea boli și suferințe care au venit și mai ales cu acest val al acestei epidemii, că este o realitate, dragi copii. Nu este o utopie. De aceea vă rog ca la primele simptome pe care le simțiți că le aveți sau părinții voștri, nu stați prea mult pe gânduri, mergeți la medici, că de aceea avem medici în lume și în țară și slavă Domnului că au plecat mulți medici din țară români, dar încă mai avem, pentru că avem un izvor nesecat, așa cum și de la școala voastră de aici, an de-a rândul au reușit copiii la facultatea de medicină, la toate facultățile de medicină din țară. Și eu am o bucurie mare pentru lucrul acesta și la fel și, și învățăm profesorii de aici. Și putem să trecem prin aceste încercări, prin aceste provocări și prin rugăciune, prin convorbirea tainică cu Dumnezeu. Oamenii care se roagă lui Dumnezeu își întăresc și sufletul și își întăresc și trupul acesta, să știți. Și trupul în fața unor suferințe mari, a unor boli, dacă are nădejde în Dumnezeu, trece peste tot valul acesta. Să fie într-un ceas bun, să ne rugăm și pentru ca să puteți veni în fiecare zi la școală în anul acesta care începe astăzi. Școala nu se face decât la școală, dragii noștri, cu adevărat. Știți voi, când veniți la școală,
profesorul se uită în ochii voștri, așa cum și noi preoții ne uităm în ochii și pe fața credincioșilor noștri și le simțim bucuriile și necazurile lor și intervenim și noi cu ce putem, cu ce ne-a înzestrat Dumnezeu, cu ce ne-a dăruit Dumnezeu, ca să-i scăpăm de necazuri și să le binecuvântăm bucuriile și clipele de fericire din viață. Să fie într-un ceas bun și să ne rugăm lui Dumnezeu, așa cum de fiecare dată am început aici de ani buni și ani care au trecut la începutul anului școlar. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu toții să rostim Tatăl nostru. Tatăl nostru care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel. Ca Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pace de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru școala aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră și învață întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să trimit asupra tuturor elevilor din colegiul acesta Duhul Înțelepciunii și al Înțelegerii să le lumineze mintea și cugetul, să le deschidă inima spre primirea învățăturilor celor bune, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se dească în inimile lor începutul înțelepciunii, care este frica de Dumnezeu și prin ea să izgonească din inimile lor ușurătățile tinereții, să le lumineze mintea ca să se abată de la rău și să facă binele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Iubiții elevi, dacă Dumnezeu ne-a dat o patrie, ne-a dat o țară care este și frumoasă, este și bogată, este și sfântă, în această țară, în această patrie, avem trei instituții fundamentale pe care se zidește o națiune, un popor sănătos, la minte și la trup. Sau chiar patru, să spunem, și anume familia, că dacă nu era familia, nu era tata și mama, nu eram nici noi, nu eram nici voi. Ne-a așezat la temelia acestei patrii, ne-a așezat școala, dragii noștri, unde, iată, continuăm școala de 7 ani de acasă și fără de care nu putem să reușim cu bine în viață. Ne-a așezat Dumnezeu, dragi copii, armata care apără valorile, bogățiile acestui popor, acestui pământ românesc, așa cum ne-au învățat voievozii noștri români, cei drept credincioși, împreună cu strămoșii noștri drept slăvitori de Dumnezeu, ctitori de țară, de școală, de cultură, de credință, ctitori de biserici în țara aceasta românească, ctitori de școală. Și a așezat biserica, dragii noștri, care ieșia alături de școală, se ocupă de ceea ce înseamnă omul, de ceea ce înseamnă copilul.
așa cum v-am sfătuit, în fiecare seară, în fiecare zi, să vă rugați la Dumnezeu ca să puteți veni la școală aici să învățați carte. Pentru o școală fără elevi este ca o biserică fără credincioși. Biserica este plină de har, de dumnezeire și de suflet omenesc. Când preotul, slujitor, învățătorul bisericii este împreună cu credincioșii bisericii. Așa și la școală este plină, este frumoasă și este sfântă școala, când voi împreună cu învățătorii umpleți școala și profesorii umpleți școala. Să aveți bucurii în anul acesta care începe, iată, astăzi, pe 13 septembrie, și anul acesta școlar care se va termina, am înțeles, pe 11 iunie anul 2022. Și vă mai spun ceva personal acum. Vedeți cum este părul meu, capul meu. Mi-a dat Dumnezeu 3 copii care sunt cele mai minunate bucurii ale vieții mele. Nimic nu este mai frumos pentru părinți decât să aibă copii ca rod al dragostei lor. Și am bucuria să felicit încă o dată ca în fiecare an, când Dumnezeu mi-a îndreptat pașii către școala aceasta, pe profesorii și ostenitorii și purtătorii de grijă al acestui colegiu, unde toți cei 3 copii ai mei au urmat aici școala. Și slavă Domnului, să fiți și voi bucurie părinților, așa cum am și eu bucuria copiilor mei, că au învățat aici, că ne-au ascultat și pe noi părinții, și pe învățătorii și profesorilor, și au reușit cu bine în viață. La fel se bucură și conslujitorii noștri, Părintele Marius, care este noul preot de la Parohia Înălțarea Domnului, Capelă, venit aici împreună cu noi în slujirea lui Dumnezeu a Bisericii și a sufletelor credincioșilor, și are și el copilul aici și probabil și următorul copil va veni tot elev al acestui colegiu, și Părintele Diacon Daniel, care are și soția aici, profesoară de religie, și are și fata care învață aici. Deci este o bucurie pentru noi. Și bucuria cea mai frumoasă sunteți voi. Să fiți cu adevărat bucurie părinților. Și veți fi bucuria lor dacă veți avea rezultate bune la învățătură și veți avea un comportament așa cum trebuie să-l aibă un copil adevărat și un tânăr adevărat. Așa să fie tot anul școlar, cum este ziua frumoasă de astăzi, dragii noștri, și să vă binecuvinteze Bunul Dumnezeu cu rezultate frumoase în această școală. Nu uitați, copii, sunteți copii, poate nu înțelegeți. Profesorii voștri au trecut prin mai multe ca și noi în viață. Atunci când crezi că nu te mai poate ajuta tata, să te gândești la Tatăl cel Ceresc, care este Tatăl nostru al tuturor. Atunci când nu te mai poate, când crezi că nu mai ai niciun prieten, un coleg bun, caută-L pe cel mai bun și dumnezeiesc prieten, care este Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu. Și când crezi că mama nu te mai poate ajuta sau nu te ajută așa cum ți-ai dorit tu, caută-o pe mama tuturor oamenilor de pe pământul acesta, mama noastră a tuturor, pe Sfânta Fecioară, Maria, mama Bisericii, mama lui Iisus Hristos, a copilului Iisus dumnezeiesc și mama noastră a tuturor. Vă mulțumesc, doamnă directoare, domnule director adjunct, mulțumesc din suflet și să vă dea Dumnezeu putere, pentru că pregătire aveți, aveți să le transmite copiilor învățătura cea bună și de folos. Doamne ajută și să le trăiți într-un mult și fericiți ani! Doamne ajută, mulțumim frumos! O să vin încet, încet, aproape de voi, dragi elevi, dragi părinți și dragi profesori. Am trecut prin multe în ultima perioadă și iată că încet, încet încercăm să ne revenim la ceea ce ar trebui să fie școala. Festivități, ore la școală, poate anul acesta să fie cu noroc, dat fiind faptul că astăzi este în 13,
și cu ore cât mai multe în sălile de clasă, ore împreună între voi și împreună cu profesorii voștri. În plan simbolic, în fiecare an, septembrie devine inevitabil sinonim cu ideea de educație, cu ideea de început de școală. Suntem pregătiți pentru un alt început, pe care ne-l dorim, așezat sub semnul speranței de mai bine, al încrederii în forța noastră, al echilibrului și al devotamentului față de valorile înalte ale educației. Dragi elevi, școala este a voastră. Ea trebuie să fie atât de încăpătoare, încât să vă cuprindă toate așteptările, visurile, elanurile voastre. Priviți-o cu dragoste, intrați în ea cu încredere. Faceți din sălile de clasă un loc familiar și un loc prietenos vouă. Am să dau acum citire claselor și vă rog să fiți atenți, atât elevii de clasa 5-a, cât și cei de clasa 9-a, să știți la ce sală să vă duceți în momentul în care se va termina această festivitate. Sălile de clasă care au o singură cifră sunt la parter. Sălile de clasă care încep cu 1 sunt la etajul 1. Sălile de clasă care încep cu 2 sunt la etajul 2. Da, vă rog să fiți atenți. Clasa a 5-a are repartizată a 5-a, sala 2. Clasa 5-a-B, sala 22. Clasa 9-a, sala 15. Clasa 9-a-B, sala 14. Clasa 9-a-C, sala 3. Clasa 9-a-D, sala 27. Clasa 9-a-E, sala 7. Dragi elevi, astăzi vă adresez provocarea competiției, a muncii, a disciplinei și a studiului cu seriozitate. Și pentru că nu vreau să țin un discurs plictisitor, aș vrea să știu de la voi cu ce așteptări ați venit astăzi la Colegiul Național Mihai Sadoveanu. Vă spun bună ziua! Bine ați revenit la școală pentru a scrie un nou capitol frumos din viața noastră și ca la oricare festivitate importantă, mai ales că avem oameni de seamă, vom începe cu intonarea imnului național și am să-l rog frumos pe domnul Mihai să pună imnul. Oh!
un imn frumos, un imn care ne-a deschis inimile. Ne-a deschis inimile pentru a primi în rândul nostru oaspeți de seamă, oaspeți care ne-au sprijinit în activitatea noastră și în a fi mai buni și mai frumoși. De asta o să le mulțumim pentru prezența în mijlocul nostru domnului prefect al Iașului, domnul Marian Grigoraș. Bine ați venit! O să mulțumim pentru vizita în mijlocul nostru din partea Camerei Deputaților domnului deputat Alexandru Murariu. O să mulțumim pentru vizita din partea Consiliului Județean a domnului președinte Costel Alexe. Și mii de mulțumiri unei doamne extraordinare care a hotărât ca astăzi să vină la Școala Gimnazială Specială Pașcani, să înceapă anul școlar alături de noi, doamna inspector școlar general Luciana Antoci. Mulțumim și pentru domnul și pentru vizita domnului inspector școlar general adjunct domnul Florentin Cibotaru. Mulțumim doamnei inspector școlar pentru învățământ special integrat, doamna Gabriela Raus, pe care o cunoaștem foarte bine. Mulțumim și domnului scuzați, acum am văzut, domnului inspector școlar general adjunct, domnului Pravăț, Cristi Pravăț. Mulțumim prezenței domnului Cristinele Ordăchioaiei, doamnei Gabriela Condra, doamnei Rodica Dumitru, doamnei Lăcrămeara Dăncean. De asemenea, mulțumim pentru prezența domnului primar al orașului Marius Pintilie, domnului viceprimar Cristian Rățoi. Mulțumim că sunt alături de noi domnii directori din învățământul special. Ei sunt alături de noi întotdeauna și le mulțumim și pentru prezența dumneavoastră astăzi. Mulțumim pentru prezența Poliției Municipiului Pașcani, prezență pe care o simțim permanent în sprijinul nostru. Mulțumim prezenței Inspectoratului Jandarmeriei în Iași, din Municipiul Pașcani. Avem activități frumoase alături de dumneavoastră. Mulțumesc dumneavoastră că ați avut răbdare până la această oră, dar împreună cred că ne-am bucurat de o școală care va primi anul ăsta într-un cu o surpriză, și surpriza ați văzut-o, și să știți, mai sunt multe surprize de oferit, multe surprize pentru că în această vară s-au făcut multe lucruri la nivelul școlii pentru ca școala să fie mai primitoare, mai frumoasă, mai darnică cu dumneavoastră. Începe un an în care, cu strădanie, dar în același timp cu bună dispoziție și pozitivism, cum suntem noi de obicei, specialii de Pașcani, de asta avem ca simbol zâmbiliciu, cum îi zicem noi, brandul nostru, vom scrie o poveste sau un capitol dintr-o poveste a specialilor de Pașcani, un capitol prin care devenim mai buni, devenim o variantă mai bună a noastră. Dar ca în orice început de an, începem cu binecuvântarea pe care anul ăsta, ca și în anii trecuți, domnul Andrei Solonaru, domnul profesor de religie și părintele Andrei Solonaru, va ține o slujbă TDO. Tot este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție.
Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului care pretutindenea ești și pe toate le plinești, vestierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășuiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care le ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Precum în mijlocul ucenicilor Tăi a venit Mântuitorule, pace dându-le lor, vino și la noi și ne mântuiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Duhul Tău cel Sfânt, Hristoase Dumnezeule, pe ucenicii cei necărturari ei arătat învățători și prin unirea limbilor celor, cele cu multe graiuri a surpat înșelăciunea ca un atot puternic. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu graiuri străine ai înnoit, Hristoase, pe ucenicii Tăi, ca prin El să te propovăduiască pe Tine cuvântul cel fără de moarte și Dumnezeu, care dai sufletelor noastre mare milă. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce Te-ai sălășluit în inimile cele curate ale celor 12 apostoli, prin harul Preasfântului Duh care s-a pogrât în chipul limbilor de foc și a deschis gurile lor de au început a grăi multe limbi, însuți, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, trimite același Duh Sfânt al Tău peste acești copii care sunt de față și sădește în urechile inimii lor Sfânta Scriptură, cea insuflată de Tine prin puterea Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce Te-ai sălășluit și a iluminat inimile celor 24 de bătrâni, ale Sfinților Tăi ucenici și apostoli, ale Sfinților apostoli și evangheliști, Matei, Marcu, Luca și Ioan, Cel ce ai învățat și a iluminat pe Sfântul Ștefan, întâiul mucenic, însuși și acum, Doamne, iluminează inima robilor Tăi, acești copii, pentru rugăciunile prea binecuvântate, Sfântului noastră Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioare Maria, cu puterea cinstite de viață Făcătoarei Cruci, ale cinstitului și măritului proroc înainte mergătorului și botezătorului Ioan, ale Sfinților Măriților și întru tot lăudaților apostoli, ale Sfântului Apostol Matia, ale Sfinților Mucenici, Agapie, Procopie și Filip și ale tuturor Sfinților, că Tu ești luminarea sufletelor și a trupurilor noastre și Ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru tot ce sunt de față aici la această sfântă rugăciune, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor.
Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă, îți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Doamne, ajută-n nou an școlar. Mulțumim frumos. Ne ajută. Mulțumim, Părinte. Acum Părintele va merge prin clase să le sfințească. Noi ne desfășurăm activitatea în continuare. Și am să vă pun o întrebare. Știți cum ne numim noi? Cum ne numim noi? Ia spuneți. Mai mult. Specialii de Pașcani și toți cei care vin în rândul nostru primesc aceeași calitate prin distincția de special de Pașcani. Am pregătit pentru astăzi o surpriză invitaților noștri, acei oameni care ne-au ajutat să facem școala mai frumoasă și prin prezența dumnealor avem promisiunea că școala va deveni și mai frumoasă, și mai primitoare, și mai îndrăgită de noi. De asta am să o rog pe Alina, consilierul educativ al școlii, să mă ajute. Da? Deschide o sursă. Vom oferi distincția special de Pașcani domnului Marian Grigoraș, prefectul județului Iași. Și vă rugăm să ne oferiți câteva cuvinte. Bună ziua, bine v-am găsit. Mă bucur că sunt alături de dumneavoastră la deschiderea anului școlar, alături de specialii de la Pașcani. Vă urez multă sănătate și mult succes în anul școlar, atât specialilor de Pașcani, elevilor de la școala specială, cât și cadrelor didactice și părinților. Vă asigur că instituția prefectului este un partener serios al sistemului de învățământ și al instituțiilor care se ocupă de sistemul de învățământ și de protecție socială și veți avea în noi un sprijin de nădejde. Încă o dată, mult succes în nouul an școlar, multă sănătate și numai bine vă doresc! Mulțumim, domnule prefect! Vom oferi distincția special de Pașcani domnului deputat Alexandru Muraru. Îi vom oferi microfonul să ne acorde câteva cuvinte. Mulțumesc, domnule director, domnule președinte al Consiliului Județean Iași, domnule prefect, domnul inspector școlar general, domnule primar al municipiului Pașcani, domnule viceprimar, doamnelor și domnilor inspectori, dragi profesori, dragi copii, mă bucur foarte mult că suntem astăzi în mijlocul dumneavoastră și cred că prezența autorităților aici, într-o școală specială, arată grija pe care noua conducerea Consiliului Județean alături de cei de aici, de primăria municipiului Pașcani, de primarul Pintileu, vor oferi în următorii ani. Sunt convins că toate nevoile vor găsi o soluție și vreau să spun că și din partea Parlamentului, a Guvernului, a Primului Ministru, există toată deschiderea și toată implicarea, pentru că grija statului pentru copiii cu nevoi speciale arată că o națiune este puternică, care are grijă de toți fiii săi. Un an nou cu sănătate și cu multe împliniri. Mulțumesc! Mulțumim, domnului deputat! Oferim distincția
special de Pașcani, domnului președinte al Consiliului Județean, domnul Costel Alexe, pentru susținerea pe care am avut-o de când e dumnealui președinte în realizarea proiectelor școlii. Au fost numeroase. Mulțumim foarte mult, domnule președinte, și vă rugăm să ne ajutați. Bună ziua tuturor! Mulțumesc, domnule director Condrea! Aș vrea, stimați părinți, cadre didactice și mai ales dragii mei copii, să vă spun că e și o premieră și o onoare pentru mine să fiu astăzi la Pașcani. Și prin doamna inspector școlar general Luciana Antoci, aș vrea să mulțumesc întregii delegații de la ISJ prezente astăzi la Pașcani. Și prin mulțumirile domnului director Condrea, aș vrea să mulțumesc și celorlalți colegi ai mei din cadrul Consiliului Director de școli cu adevărat speciale din județul nostru. Domnule primar Pintilie, domnule prefect, stimate autorități locale, să știți că specialul ăsta de Pașcani o să duc acasă la Iași. Pentru că nu știu câți dintre dumneavoastră știți, dar și eu am un frate cu adevărat special. Din păcate, el nu a avut șansa să urmeze și cursurile unei școli speciale, dar vă spun că este o onoare pentru mine să am un frate cu adevărat special, deși mi-aș fi dorit și pentru mine și pentru dumneavoastră să fie copii normali. Dar nu sunt, sunt mai mult de atât, sunt copii speciali, îl cheamă Ovidiu Ionel, e fratele meu mai mare, și aș vrea să vă spun că în anii ce vor urma vom investi în școala de la Pașcani, în celelalte școli și licee speciale pe care le are județul nostru, ca și cum în fiecare dintre aceste școli și nu numai, și în cele normale care sunt astăzi în grija ISJ-ului, ar fi copiii noștri. Pentru că este firesc și important ca tot sacrificiul unui părinte, ca tot sacrificiul unui părinte să fie susținut de autoritățile locale. Și am avut discuții în ultima perioadă cu domnul primar Marius Pintilie, care mi-a spus cât de importantă este investiția pe care trebuie să o facem împreună în infrastructura școlară și mă bucur foarte mult că astăzi avem un inspector școlar general și o echipă axată pentru a oferi condiții de calitate tuturor copiilor. Mulțumindu-i doamnei Elena, am întâlnit-o intrând în școală, îngrijitoarea, aș vrea să vă transmit tuturor celor care vă ocupați de acești copii speciali toată admirația și considerația mea și părinților, cred că cel mai important este să ne dea Dumnezeu tuturor înțelepciunii și putere pentru a reuși să fim și prieteni, și părinți, dar mai ales să modelăm educația acestor minunați speciali. Să vă dea Dumnezeu multă sănătate și să avem cât mai multe momente frumoase alături de copiii sau frații noștri cu adevărat special. Vă mulțumesc! Mulțumim domnului președinte Costel Alexe. Un cuvânt care m-a emoționat. M-a emoționat tare. Fiindcă la Consiliul Județean se face multă treabă, nu au fost alături de noi astăzi domnii vicepreședinți Sorina Floare și domnul Marius Danga, doi oameni care au sprijinit proiectele școlii. De asta probabil am să mă duc la ei și am să le mulțumesc personal și am să le ofer aceste distincții pe care le merită din toată inima noastră. Sunt emoționat mai tare, pentru că urmează un moment extraordinar. Este momentul în care vom oferi distincția special de Pașcani doamnei inspector școlar general, doamnei Luciana Antoci, o doamnă care ține foarte mult la noi. Doamna Luciana, vă mulțumim că ați venit la noi. Este un moment de mare mândrie și primiți distincția de special de Pașcani. Vă rog să ne oferiți câteva cuvinte. Vă mulțumesc, domnule director, domnule președinte al Consiliului Județean, domnule deputat, domnule primar, distinși colegi, dragi părinți,
dragii noștri elevi, am venit cu bucurie astăzi la dumneavoastră și vreau să știți că am ales din cele 617 unități de învățământ din județul Iași să deschidem anul școlar alături de specialii din Pașcani, așa cum vă place dumneavoastră să vă numiți, pentru că ori de câte ori am intrat într-o școală specială și o fac de vreo 4 ani și jumătate, descoper la dumneavoastră o comunitate educațională cu o personalitate distinctă. Este limpede lucrul acesta astăzi și se reconfirmă prin prezența tuturor directorilor școlilor speciale din județ, care dimineață și-au deschis anul școlar în propriile școli, iar acum au venit alături de dumneavoastră. Cu alte cuvinte, ceea ce dumneavoastră reușiți să ne oferiți de fiecare dată când ne întâlnim este o lecție de comuniune, de solidaritate, de implicare, pentru că problemele pe care le rezolvați depășesc problematica pedagogiei curente din școlile de masă. Vorbim despre școlile speciale din Iași, în care, pe lângă educație, se oferă servicii de terapie pentru un spectru foarte variat de afecțiuni. E nevoie de oameni cu adevărat pregătiți, speciali, implicați, care pot face asta zi de zi, în ciuda contextului pandemic, în ciuda tuturor restricțiilor impuse de această perioadă pe care o traversăm. Știm că nu a fost ușor. Știm că întreruperea școlii în ultimul an și jumătate, uneori total, alteori parțial, în diverse formule, a afectat în mod semnificativ parcursul școlar al elevilor dumneavoastră. Ne bucurăm că decizia Ministerului este aceea ca școlile speciale să rămână deschise, indiferent cum va evolua acest context pandemic, și rămânem alături de dumneavoastră, știind că reprezentați pentru școala ieșeană, dumneavoastră, specialii, directorii celor 6 școli speciale, elevii, părinții, o comunitate cu totul distinctă. Toată aprecierea noastră, vă dorim să aveți un an școlar cu succes, cu terapii reușite, cu bucuria de a duce mai departe în școală rolul și menirea pe care o avem. Mult succes și felicitări, domnule director! Și astăzi sunt mai mari ca oricând. Mulțumim, doamne inspector școlar general, și sunt sigur că va fi alături de noi ori de câte ori vom avea nevoie. În continuare, cred că nu se vor supăra doi domni pe mine, dar am să ofer distinția de special de Pașcani unei doamne pe care o iubiți foarte mult, pe care o cunoaștem foarte bine cu toții și ne bucurăm că a reușit să fie astăzi în mijlocul nostru o doamnă care, cu zâmbetul dumneaei, întotdeauna ne vine de spune și ne face să ne simțim speciali, că de asta suntem speciali de Pașcani. O să oferim distinția special de Pașcani doamnei inspector școlar pentru învățământ special și special integrat, binecunoscută doamna Gabriela Raus. Asigur de prețuirea mea și mă bucur că specialii de Pașcani
acesta trei coordonate creștine, trei valori creștine, iubirea, iertarea și smerenia, pe care cu toții aici de față să le interiorizăm și să le aplicăm în actul de terapie și intervenție cu copilul cu cerințe educaționale speciale. Mult succes și mulțumesc tare mult! Mulțumesc, doamna inspector! Și acum vom oferi distincții speciale de pașcani domnilor inspectori școlari generali adjuncți, cei la care ajunge prima dată atunci când avem nevoie de inspectorat, noi directorii, și vom oferi distincția specială de pașcani domnului Cristian Pravăț, inspector școlar general adjunct al inspectorului școlar al Inspectoratului Școlar Județean Iași. Scurt, pentru că mă uit la copiii, nu mai au răbdare, vă urez un an bun, un an plin de sănătate. Mulțumesc, doamnă Cristian. Și nu în ultimul rând, vom oferi distincția specială de pașcani domnului cu care am discutat foarte des în ultimul timp, în ultimele zile, domnului inspector școlar general adjunct, domnul Florin Traian Cibotariu. Bună ziua tuturor! Să știți că eu de regulă îmi tot repet că sunt un om obișnuit. Vă mulțumesc pentru faptul că astăzi mă simt special. Să aveți un an binecuvântat cu toții. Mulțumesc tare mult! Mulțumim invitaților, mulțumim tuturor pentru prezență. Acum am să rog să ne spună câte un cuvânt din partea instituțiilor pe care le reprezintă domnului primar al municipiului Pașcani. Bună ziua, stimați invitați, bine ați venit la Pașcani, stimați pașcăneni, dragi elevi, dragi părinți, încă o dată bună ziua. Cunosc activitatea de la școala specială pentru că am avut privilegiul, aș zice eu, să fiu reprezentantul Consiliului Județean în Consiliul de Administrație de la această școală. Și pentru 4 ani de zile, participând la aceste ședințe, am văzut activitatea din școală și personal am ajutat cât am putut această școală și vă spun sincer că mi-a făcut plăcere de fiecare dată. Pe de altă parte, Primăria Municipiului Pașcani a încercat să ajute această școală, a și făcut-o în acest an, o va face și pe viitor, și transmit un mesaj din partea administrației locale, atât eu, calitate de primar, dar și domnul Cristian Rățoi, în calitate de viceprimar, vă garantăm că pe acest mandat, pe următorii 3 ani de zile, vom fi un sprijin pentru dumneavoastră și ca aceste cuvinte să nu fie doar niște cuvinte spuse, vă invit să vă uitați ce s-a întâmplat în zona stadionului municipal. Acolo unde am reușit să facem un loc de întâlnire, un loc de odihnă, un loc de distracție împreună cu Școala Specială Pașcani, împreună cu Clubul Impact. Deci se poate face treaba la Pașcani. Important este să avem voință și să fim determinați. Vă doresc în primul rând sănătate pentru că traversăm în continuare o pandemie și sperăm ca la anul să nu mai purtăm măști. Sperăm să intrăm în normalitate cu totul. Vă doresc numai lucruri bune, sănătate și să ne vedem cu bine. Mulțumesc, doamnă primar. Am să rog din partea doamnei Simona, dacă ne poate oferi un cuvânt din partea Poliției Municipiului Pașcani. Doamna Simona este întotdeauna alături de noi, de mulți ani, de foarte mulți ani. Bună ziua! Mă simt onorată să fiu în mijlocul dumneavoastră astăzi. Nu o să vă rețin prea mult. Vreau doar să vă urez mult succes, multă sănătate, în primul rând, să dea Dumnezeu să trecem cu bine peste această situație pandemică și vă asigurăm de suportul și colaborarea noastră în continuare pentru
atât acești minunați speciali de pașcani, cât și dumneavoastră, cadrele didactice și părinții, să fiți în siguranță în unitățile de învățământ, respectiv în școala specială Pașcani. Mulțumesc! Din partea Jandarmeriei Municipului Pașcani, o instituție cu care am derulat în trecut multe proiecte și avem speranța că aceeași colaborare o vom avea pe viitor. Vă mulțumesc, domnule director, domnule prefect, domnule deputat, domnule președinte al Consiliului Județean, domnule primar, domnule viceprimar, doamnă inspector general, domnule director, stimați invitați, dragi elevi. Inspectoratul Județean de Jandarmi Iași a fost totdeauna în sprijinul școlii speciale de la Pașcani. Încă de când am venit eu la Pașcani, am avut o colaborare mult mai mult decât foarte bună cu domnul director. Nu vreau să mă lungesc, după cum au spus și ceilalți invitați, copiii sunt obosiți. Vreau să vă urez multă sănătate, bucurii, să dea Domnul să trecem cât mai repede peste această perioadă dificilă și fie ca în viitorul apropiat toate dorințele pe care vi le-ați spus, fiecare dintre voi să vi se îndeplinească. Vă mulțumesc! Mulțumim foarte mult! Acum urmează să intrăm în clase, un moment emoționant, un moment foarte important pentru începutul de an școlar. Dar înainte de asta, am să îl rog pe domnul Constantin Cristian, împreună cu Edi, absolvenții de clasa 10-a, domnul Constantin Cristian, un părinte absolut dedicat școlii noastre, fost membru al Consiliului, încă membru al Consiliului de Administrație, până predă mandatul, și Edi, care a absolvit anul ăsta clasa 10-a, am să-i rog să înmâneze cheia specialului de Pașcani, unui copil de la o clasă, de la clasa pregătitoare, sau clasa 1, Rediu Marian, așa, ca un simbol al transmiterei specialului de Pașcani între generații. Face zâmbitoare! Face zâmbitoare! Am să-l rog pe domnul Cristian să spună două cuvinte din partea părinților. Bună ziua! Și în primul rând aș vrea să mulțumesc domnilor profesori care s-au ocupat și au dus până la bun sfârșit o primă generație de clasa 10-a. Și zic eu, cu rezultate frumoase, și au reușit să integreze acești copii în societate, pentru că școala specială, rolul școlii speciale este nu de a face performanță, ci de a integra acești copii cu nevoi speciale în societate. Și ca să fiu scurt, vă doresc un an școlar plin de împliniri, cu multă răbdare și forță de muncă. Mulțumim, domnul Cristian. Am să vă rog, ca în ordinea claselor, să intrăm în sălile de clasă și să ne bucurăm din acest moment de un an școlar minunat. La clasa pregătitoare, profesor doamna Mariana Roșca cu profesor educator Marin Iftode și Liviu Vasile. Cred că au intrat deja. La clasa 1, doamna Maria Mocanu cu doamna Postoaia Alina. Clasa a doua, doamna Adriana Gârbu cu doamna Simona Creangă. Clasa a treia A, doamna Elena Timofte cu doamna Ana Maria Vâncă. Clasa a treia B, doamna Alina Tătaru, care este în față, dar va prelua doamna Vâncă, profesor educator. La a patra A, doamna Barcău Cristina cu profesor educator doamna Xinte Brândușa. La clasa a patra B, doamna Luca Cristina cu doamna Istrate Ana Maria.
La clasa 5-a, doamna Munteanu Sânziana cu doamna Pătăcheoaie Irina. La doamna 5-a-B, doamna Vezeteu cu doamna Pătăchioaie. La clasa 6-a, doamna Mirela Puiu cu doamna Anca Marțolea. La clasa 6-a-B, doamna Munteanu Mihaela cu doamna Slăbuțu. Clasa a 6-a-C, mă rog, încet, încet, fără nicio grabă, nu ne aglomerăm. Clasa a 6-a-C, doamna Cristina Chirei cu doamna Slăbuțu Doina. Doamna, clasa a 7-a, domnul Daniel Blărț cu doamna Mirela Vasiliu. Clasa a 7-a-B, doamna Manoliu Roxana cu doamna Alina Covăsneanu. Clasa a 7-a-C, domnul Justin George Păltinel cu doamna Alexandru Dumitrița. Doamna, clasa a 8-a-A, domnul Ștefan Chelaru cu domnul Ștefan Vâncă. Clasa a 8-a-B, doamna Paula Damian cu doamna Paula Mârț. Și nu în ultimul rând, clasa a 10-a cu doamna Delia Palade și doamna Anca Basile. Profesori psihopedagogi, doamna Oana Plaiu, doamna Elena Puiu, domnul Andrei Barbir, doamna Ona Hogaș, doamna Gabriela Nedelcu, doamna Monica Lipciuc, domnul Condrea Cătălin și domnul Roșu Cătălin Daniel. Kinetoterapeuți Petrica Oprea și Emanuel Anastase, profesor de religie, domnul Andrei Solonaru, pe care l-am văzut în exerciții funcționei. Asta este echipa specialilor de Pașcan. Cred că am rămas cu invitații. Bună ziua, dragi elevi, stimați părinți, stimate cadre didactice. Astăzi, 13 septembrie 2021, a sunat din nou soneria pentru a anunța începutul unui nou an școlar. Sperăm să fie unul fructuos, pe parcursul căruia să vă îmbogățiți cunoștințele, să vă continuați formarea personală și profesională, iar la final să culegeți roade bogate, încât să puteți afirma cu tărie că ziua de 13 nu a fost una cu ghinion. Începem această festivitate de deschidere a anului școlar 2021-2022 cu intonarea imnului național Deșteaptă-te române! Doamnei agent șef Isicioaia Simona, reprezentant al Poliției de Proximitate Pașcani, și a părintelui Călărașul Florin, cărora le mulțumim că ne onorează cu prezența în această zi importantă, ca în fiecare an de altfel. Îl invit pe părintele Călărașul să oficieze o scurtă slujbă de binecuvântare. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorul, Duh Adevărului, tare pretutindeni toate le împlinești, vistierul bunătătător de viață, vino și te sălășluiește între noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunele sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi.
Sfinte Dumnezeule, Sfântare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfântare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. A Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Să obțineți rezultate cât mai frumoase la sfârșitul acestui an, să le faceți bucurie profesorilor, învățătorilor, dar și vouă și părinților voștri. Dumnezeu să vă ajute, să fiți sănătoși. Doamne ajută! Mulțumim, Părinte! Vă invit acum pe doamna agent șef Isticioaia Simona să vă adreseze câteva cuvinte. În primul rând, bună ziua! Am să vă dau citire mesajului șefului Inspectoratului General al Poliției Române. Dragi elevi, stimați profesori și părinți, începutul anului școlar 2021-2022 ne găsește în fața unor noi provocări pe care suntem însă convinși că le vom depăși împreună. Dragi elevi, știm că acest an școlar este diferit, mai ales prin prisma regulilor sanitare care trebuie respectate, însă suntem convinși că vom trece cu bine și peste această perioadă. Vă mulțumim că înțelegeți acest lucru și respectați regulile și recomandările noastre. Stimați profesori și părinți, vă asigurăm că suntem alături de dumneavoastră și ne dorim o colaborare eficientă pentru a parcurge un an școlar în siguranță, pe tot parcursul său, nu doar la debut. Suntem aproape de dumneavoastră, astfel încât școala să fie un spațiu sigur, dedicat studiului și performanței educaționale. Dragi elevi și profesori, vă dorim mult succes și un an școlar cu rezultate care să vă aducă numai satisfacție. Vă mulțumesc, vă doresc și eu un an școlar cât mai bun și cu multă sănătate, în primul rând, și spor în toate. Mulțumim frumos! Vă voi da în continuare citire și mesajului Inspectoratului de Jandarmi al județului Iași. Stimate cadre didactice, stimați părinți, dragi elevi, începutul anului școlar ne oferă prilejul de a ne manifesta disponibilitatea pentru a participa la dezbatere alături de elevi pe teme de siguranță, încercând astfel să contribuim la educarea tinerilor în vederea adoptării unui comportament prosocial. Sistemul de învățământ, pentru a funcționa în parametri optimi, are nevoie și de siguranță. De aceea, jandarmii ieșeni se vor implica activ pentru asigurarea climatului de ordine necesar desfășurării procesului de învățământ. Jandarmeria ieșeană vă dorește în anul școlar 2021-2022 mult succes, sănătate și spor la învățătură. Fie ca noul an școlar să însemne atât pentru copii și personalul didactic, cât și pentru părinți, satisfacții, împliniri, putere de muncă și multe bucurii. Cu deosebită stimă, inspectorul șef al Inspectoratului de Jandarmi Județean Iași, colonel Tulică Mircea. Mulțumim frumos pentru prezență! Sper că acest început de an vă găsește sănătoși pe fiecare dintre dumneavoastră, elevi, părinți, personal al liceului. Și vă doresc să rămâneți sănătoși pentru ca școala să fie deschisă cât mai mult timp. Trăim vremuri deosebite, care au schimbat obiceiurile, comportamentul și modul de gândire al fiecăruia dintre noi. Însă un lucru este cert. Educația trebuie să se realizeze față în față, în sala de clasă, printr-o interacțiune eficientă între profesor și elev, elev și elev, spre binele copiilor noștri. Prin urmare, este foarte important ca fiecare dintre noi să respecte măsurile igienico-sanitare impuse pentru a avea acces la educația tradițională.
Cât de eficientă a fost învățarea online sau alternarea celor două modalități de învățare, online și față-înfață, vom vedea după prima săptămână de școală, când, începând cu 20 septembrie, elevii vor susține teste inițiale cu subiect unic la fiecare disciplină. O inițiativă nouă a Ministerului Educației, prin care se urmărește să se stabilească în mod unitar nivelul cunoștințelor acumulate de fiecare elev, de la debutul pandemiei în martie 2020 și până astăzi. Întreg personalul Liceului Tehnologic Mihai Busuioc depune toate eforturile pentru a asigura o educație de calitate a elevilor noștri, respectând în același timp toate normele de prevenire a îmbolnăvirilor cu virusul SARS-CoV-2 prin dezinfectarea spațiilor cu substanțe autorizate. Însă este foarte important ca și voi, elevii, să demonstrați un comportament responsabil, iar dumneavoastră, părinții, să evaluați permanent starea de sănătate a copilului dumneavoastră înainte de a-l trimite la școală. Toate prevederile Ordinului Comun al Ministerului Educației și Ministerului Sănătății, numărul 5196, din 3 septembrie 2021, vă vor fi aduse la cunoștință de domnii profesori diriginți în cadrul ședințelor cu părinții. Însă eu țin să precizez încă de la început un singur lucru, pe care am rugămintea să-l respectați. Părinții nu vor avea acces în curtea unității de învățământ și nu vor putea însoți copiii în unitatea de învățământ, cu excepția ceremoniilor de deschidere a anului școlar sau a cazurilor speciale pentru care există aprobarea conducerii școlii. Noi ne bucurăm să fim din nou împreună, elevi, părinți și cadre didactice. Vă asigurăm că depunem toate eforturile pentru ca elevii noștri să își descopere aptitudinile și să obțină rezultate foarte bune. Ne mândrim că și în anul școlar care s-a încheiat în iulie, rezultatele obținute de elevii noștri au fost bune și foarte bune. Am avut procente bune de promovare la examenele naționale. De exemplu, la examenul de evaluare națională, eleva Nechifor Mădălina a obținut nota 9 la matematică, o notă foarte frumoasă. De asemenea, toți absolvenții clasei a 8-a au fost integrați în învățământul liceal sau profesional. La bacalaureat am obținut de asemenea rezultate foarte bune. Elevul Atoderesei Marian, pe care îl salut, că îl văzusem aici, cred că a venit cu dor de școală, a obținut media 9.20, iar acum este student. De asemenea, mulți absolvenți ai noștri au acces în învățământul superior, la școli post-liceale sau s-au angajat. La examenul de competențe profesionale, nivelele 3 și 4, procentul de promovare a fost de 100%, iar absolvenții noștri fie continuă studiile la liceu zi și liceu seral, fie s-au angajat. Și pe parcursul acestui an școlar vor continua proiectele pe care le-am început și în anii din urmă la nivelul liceului și se continuă și în acest an. Este vorba despre proiectul Roze, Punte spre viitor, adresat elevilor din clasele de liceu. De asemenea, avem proiectul Erasmus Plus, care de asemenea reprezintă un schimb de experiență cu școli din Spania. Toate acestea sunt activități pe care le vom desfășura pentru folosul vostru al elevilor. De asemenea, unitatea noastră a desfășurat ample acțiuni în anul școlar anterior pentru a asigura echipamentele necesare desfășurării învățământului online. Și anul acesta avem la dispoziție tablete pe care vă invit, dragi elevi, să le luați pentru a le putea folosi în activitatea voastră. Pentru anul școlar 2021-2022, vă doresc, dragi elevi, să vă trasați ținte sigure, să avansați cu pași mici, dar fermi, să vă străduiți să vă depășiți propriile bariere și să luptați pentru a vă împlini visurile. Să fiți sănătoși și să nu renunțați la drumul vostru, oricâte piedici vă vor apărea în cale. Stimați părinți, vă doresc în primul rând sănătate, putere să vă creșteți copiii, să fiți alături de ei, să încercați să îi înțelegeți și să îi sprijiniți, dar să fiți și fermi atunci când situația o impune. Stimați colegi, pe lângă sănătate, vă doresc să vă continuați menirea de dascăl cu talent, dăruire, perseverență și răbdare și să culegeți roade bogate la finalul anului școlar. Așadar, declar deschis anul școlar 2021-2022.
pentru că această festivitate, după cum bine știți, nu trebuie să dureze foarte mult. În continuare, vă voi prezenta câteva detalii organizatorice privind începutul anului școlar. Programul anul acesta se va desfășura în intervalul 8-19:50. În programul de dimineață vor învăța clasele învățământului primar, învățământul gimnazial, liceal și clasele a 9-a și a 11-a școală profesională. După amiază vor învăța clasele de școală profesională a 10-a și a 11-a B, C și D, precum și învățământul liceal seral. Sălile de clasă în care vă veți desfășura activitatea în acest an sunt clasa a 11-a la laboratorul de chimie, clasa a 4-a la sala 12, clasa a 5-a la sala 13, clasa a 6-a la sala 14, clasa a 3-a la sala 15. Clasa a 8-a va învăța, a 7-a va învăța la sala 21, împreună în programul de dimineață, iar după amiază clasa a 10-a de profesională. La sala 22, dimineață va învăța clasa a 9-a liceu, iar după amiază clasa a 11-a B profesională. La sala 23, dimineață va învăța clasa a 10-a A liceu, iar după amiază clasa a 10-a B profesională. Sala 24, dimineață 12 B liceu, după amiază 10 C profesională. Sala 25, dimineață 12 C liceu, după amiază 10 A profesională. Sala 28, dimineață clasa 8-a, după amiază 11 D profesională. Sala 29, dimineață 10 B liceu, după amiază 11 C profesională. Iar la laboratorul de fizică, dimineață clasa 12 A liceu și după amiază clasa 11 A seral. La etajul al treilea se vor desfășura cursuri doar în programul de dimineață. La sala 32, clasa 9 C profesională, sala 33, clasa 9 A profesională, sala 34, clasa 11 A liceu, sala 39, clasa 11 B liceu și sala 37, clasa 9 B profesională. Domnii diriginți care vor conduce colectivele în acest an școlar sunt la clasa a 3-a, doamna învățătoare Școriu Pantazi Mariana, clasa a 4-a, doamna învățătoare Lahută Irina Daniela, la gimnaziu, clasa a 5-a, doamna profesoară Tacu Alina, clasa a 6-a, doamna profesoară Popa Georgiana, clasa a 7-a, doamna profesoară Batincu Mihaela, clasa a 8-a, domnul profesor Iacob Gheorghe, la liceu, clasa a 9-a, doamna profesoară Onceanu Aurora, 10-a liceu, domnul profesor Tătaru Radu, 10-B, domnul profesor Teodorescu Mihai, 11-A, doamna profesoară Bishop Mihaela, 11-B, doamna profesoară Dudcă Valeria, 12-A, domnul profesor Petrescu Alexandru, 12-B, domnul profesor Rotaru Ionuț, 12-C, doamna profesoară Herlea Anca, iar la seral clasa 11-A, doamna profesoară Nestor Cornelia. La învățământul profesional, clasa 9-A, cu specializarea mecanică auto, doamna profesoară Pârja Ana Maria, clasa 9-B profesională, cu specializarea mecanică auto, doamna maestru instructor Petrescu Doina, clasa 9-C, cu specializarea confecționer produse textile, doamna maestru instructor a Tudosiei Cătălina, clasa 10-A, doamna profesoară Vervega Elena, clasa 10-B, domnul maestru instructor Curpăn Dan, clasa a 10-a C, domnul profesor Bucătaru Vladimir, clasa a 10-a D, doamna profesoară Constantinescu Viorica. Clasa a 11-a A, domnul profesor Leșan Zaharie, clasa a 11-a B, doamna maestru instructor Gabrielescu Felicia, clasa a 11-a C, doamna profesoară Ianuș Maria și clasa a 11-a D, doamna maestru instructor Onu Elena Marcela. În programul de dimineață, acum, vor intra în sălile de clasă domnii diriginți însoțiți de elevii claselor care învață în programul de dimineață, iar la ora 11:30 vor intra clasele care învață după amiază. Vă invit acum pe scenă pe doamna dirigintă Tacu Alina să strige pentru prima dată catalogul clasei a 5-a.
bună ziua! Voi da citire pentru prima dată, așa cum spunea și doamna director, a catalogului de la clasa A5. Apostol Ana Maria. Axinte Lavinia Ioana Nicoleta. Batincu Filip. Bodea Elena Georgiana. Drăgănescu Andrei Ștefan. Florea Suraj Iulian. Galbenu Miruna Maria. Iurea Matei Alexandru. Lăbonțu Alberto Marian. Moldovanu Ionuț Laurențiu. Năstase Denis Petronel. Niculeasa Andrei Petru. Panțiru Antonia Maria. Perijoc Elena Georgian. Pâslariu Teodor Ionuț. Telesa Ioana Mădălina și Zaharia Edera Cosmina Mihaela. Vă doresc succes și să avem un an cu rezultate foarte bune. Mulțumim, doamna dirigintă. O invit acum pe doamna dirigintă Onceanu Aurora de la clasa a noua liceu să citească pentru prima dată catalogul clasei. Bună ziua! La clasa a noua a liceu, specializarea tehnician operator tehnică de calcul, s-au înscris următorii elevi. Balmuș Cosmina, Bejan Lorena, Buculesie Cristian Andrei, Cibotaru Mihaela Andreea, Cojocariu Cristina Petronela, Coțovanu Petru Emanuel, Cornilă Gabriel Dănuț, Danilo Florin Alexandru, Puțanu Ștefan Teodor, Manole Răzvan Ștefanel, Pasat Denis Gabriel, Popa Maria Beatriz, Rangu Elena, Roșu Elena Denisa, Șerban Ionela Gabriela, Zadoina Răzvan Radu Andrei. Vă doresc succes în noul an școlar cu multe rezultate foarte, foarte bune. Mulțumim frumos! Doamna dirigintă de la clasa a noua a profesională, Târja Ana Maria. Clasa a noua a profesională mecanică auto. A Ionesei Lucian Andrei, a Dedioaiei Robert Gheorghiță, a Xinte Teodor Ioan, a Grigoroaie Eusebiu Cosmin, Cojocaru Petrică Ionuț, Cocea Florin, Florean Aurel Ricardo, Fuior Narcis Gabriel, Grumăzescu Constantin Gabriel, Hamciuc Vlad, Ivanov Alexandru, Irlașcu Sebastian George, Ispravnicu Alexandru, Imbrea Denis Gabriel, Mihai Ștefan Nicușor, Rusu Tiberiu Valentin, Moțcu Paul Petrișor, Moritz Andrei Fabian Alex, Marcu Birică Gabriel, Rotariu Samuel Gheorghiță, Rangu Gabriel, Totoi Huțanu Andrei Alexandru, Timișescu Ionuț, Cocea Florin, Iacob Andrei Gabriel, Vântur Damian Florentin, Șerban Alin Gheorghiță, Balan Cosmin Ciprian, Traischi Ioan, Ispravnicu Alexandru, Ferariu Vasile și Gafton Adrian. Da, ne întâlnim la etajul 3, sala 33. Mulțumim! Clasa a 9B profesională, specializarea mecanică auto, doamna dirigintă Petrescu Doinița. Clasa a 9B mecanice auto, a Gabrieloaiei Gică Petronel, a Ilenei Marius Gabriel, a Mariei David, a Tudorii Gabriel, a Vrămiu Florin, a Vroian George Octavian, Baciu Cristinel, Balan Valentin Gabriel, Băicianu Petronel Mugurel, Buluță Dumitru Vlăduț Flavius, Cangrache Irian, Copcea Ștefan, Coman Denis Daniel, Crengachi Alexandru Valentin, Guinea Sorina Petronela, Luca Andrei Robert, Mărginică Cosmin Ionuț, Micu Constantin, Nicu Cosmin Andrei, Nistor Ioana Alexandra, Pădurarul Justinian Pavel, Purghel Gabriel Ionuț, Pricop Gabriel, Rusu Tubias Constantin, Ruginosu Marius Gabriel, Turcu David Gabriel,
voi cu Constantin Ionuț, Chiriac Ilie Cosmin, Cojocaru Vlăduț și Mocanu Marian. Succes! Dacă să mergeți în sala de clasă, da? Clasa a noua C profesională, cu specializarea confecționer produse textile, doamna dirigintă a Todosiei Cătălina. Bună ziua, bine ați venit la școala noastră. Colectivul clasei de textile, specializarea confecționer produse textile, este următorul. A Mariței Petrina Adelina, Ambrose Loredana Ioana, Baciu Florentina, Balan Denisa Mihaela, Bejan Denisa Petronela, Butnaru Bianca Vasilica, Dominte Anguța, Dominte Silviu, Doroftei Andrada, Ilioaia Daniela, Ioja Denisa, Ionescu Ana Maria, Irimia Simona, Ispir Maricica, Miron Gianina, Onofrei Cristina, Parfin Florentina, Samson Alexandra, Sofronia Simona, Tigâță Bianca și Uță Dumitrița. Ne vedem la etajul 3, sala 32. Vă rog frumos să ascultăm imnul național al României. Oh,
venit la festivitatea de deschidere a Colegiului Tehnic de Căferate Unirea Pașcani în noul an școlar 2021-2022. Pentru că, așa cum am menționat în mesajele pe care le-am schimbat între noi în ultima perioadă, noi în continuare suntem într-o criză sanitară și o să vă rog mult de tot să vă așezați din nou pe figură măștile de protecție, chiar dacă suntem afară, așa cum am mai menționat, riscul poate fi destul de ridicat. Vă rog mult de tot, da? Cine nu are mască, așa cum am spus, puteți să solicitați de la personalul de întreținere, sunt măști pentru toată lumea. Mulțumesc mult de tot! Vă rog să-mi permiteți să vă prezentăm distinși oaspeți pe care avem astăzi alături de noi, care ne fac onoarea de a avea alături de noi astăzi în curtea școlii noastre, la început de an școlar, într-o perioadă extrem de grea. Remulțumim că au ales să fie alături de noi, și anume domnul președinte al Consiliului Județean Iași, domnul Costel Alexe, domnul deputat Alexandru Muraru, consilier al prim-ministru, domnul deputat Sorin Năcuță, dumnealui este de la noi, doamna inspector general Luciana Antoci, inspector școlar general Luciana Antoci, domnul inspector școlar adjunct Ciubotaru Florentin, domnul inspector școlar adjunct Cristian Pravăț, din partea comunității locale, domnul primar Marius Pintilie, tot de la inspectorat, doamnele inspector Dumitru Rodica, inspector de specialitate, doamnele inspector Condrea Gabriela și Doncean Lăcrămioara. Din Consiliul de Administrație mai avem doi reprezentanți, și anume doamna profesor Spiridon Mihaela și domnul Alexandru Dandu, reprezentant al instituției primărie în Consiliul de Administrație, reprezentanți ai ISU și al poliției, a jandarmeriei, și încă două surprize pe care o să le menționăm la timpul potrivit. Dănuț, te rog frumos dacă vrei să vii mai aproape. Avem doi absolvenți aici ai Colegiului Unirea, Vlad Tucaliuc, de aici, și Dănuț Mândru, te rog, Dănuț, dacă vrei să vii mai aproape. Ok, mulțumim frumos! Distinși oaspeți, cer scuze să stau cu spatele, distinși oaspeți, stimați colegi și dragi elevi, o să încep cu o mărturisire. Fiecare început de an școlar mă face să mă simt ca și cum aș avea de rezolvat un cub Rubik foarte complicat. Sunt multe lucruri de aliniat, nu? Așa, la un început de an școlar. Multe lucruri de aliniat, de perfecționat, multe visuri care așteaptă să fie rezolvate. Fiecare dintre noi cred că se regăsește în mărturisirea mea, în povestea asta. La fel și ca în cazul unui cub Rubik, am învățat că nu trebuie, de fapt, să știu toate mișcările ca să-l pot rezolva, ci mai important de atât sunt principiile posibile, de bază, ce trebuie urmărite. E o lecție pe care școala m-a învățat, pentru că fiecare început e un cub Rubik care așteaptă să fie rezolvat. Pentru că nu-i așa, miroase a toamnă și e un început de nou an școlar. Deși astăzi suntem încă într-un context pandemic, iată-ne, după un an fără o festivitate de deschidere, cum iar ne-am înconjurat de emoții și oameni dragi Colegiului Unirea, pentru a păși cu încredere în noul an școlar 2021-2022. Astăzi, cu toții, trăim un moment emoționant și special pe care fiecare dintre cei prezenți
îl experimentează unic în felul său. Bobocilor, elevii din clasa a noua, care pășesc pentru prima dată în curtea școlii Colegiului Unirea, le urăm cu toții bun venit la Colegiul Unirea. Sperăm că anii pe care veți petrece în școala noastră să fie anii formării voastre profesionale, dar mai ales formării voastre ca oameni, a construcției voastre ca oameni puternici. Elevilor noștri, celor care au mai puține emoții astăzi, dar în anii trecuți și ei au simțit teama de necunoscut a bobocilor, un bun revenit acasă, fiindcă aici este pentru 6-7 ore în fiecare zi familia, Unirea. În școală, elevilor, dragi elevi, aflați lucruri noi. Învățați să învățați, să descoperiți lumea din jurul nostru, dar și să priviți în voi înșivă pentru a descoperi ce vreți de la viață și cum anume să primiți lucrurile dorite. O școală bună îți aduce o viață mai bună. Dar pentru ca toate acestea să se întâmple, e nevoie din partea voastră de dorința de a învăța și un efort pe măsură. Examenul unde absolvenții noștri trec frontiera maturității, bacalaureatul, ne-a adus și în acest an bucurii, notele perfecte de 10 la matematică și la limba română, dar mai ales ne-au adus niște modele excepționale ale unor elevi, modele de ambiție, de perseverență, de muncă, de succes academic, Alexandra Moțcu de la profilul tehnic, Maria Gherasim de la profilul servicii, și nu Florica Negrea, care este studentă la matematică astăzi, de la profilul care a absolvit profilul tehnic. Sunt modele pe care voi, cei care încă sunteți astăzi în școală, pe băncile școlii, trebuie să le priviți și poate, de ce nu, să le urmați. Colegiul Unirea își primește astăzi elevii cu multe surprize. În primul rând, e vorba de acele surprize din infrastructura școlară și anume din spațiile școlare, care, așa după cum ați observat de pe rețelele de socializare sau dacă ați intrat deja în sele de clasă, Colegiul Unirea aduce cu acest nou an școlar mai multă culoare, dacă aveam prea puțină de altfel. Cred că aveam și înainte, dar acum am îmbogățit-o. Avem mobilier școlar nou în 4 clase, avem modernizate toate spațiile școlare, săli de clasă, laboratoare, holurile din corpul A și B. Iată, dacă ați intrat în B, corpul B are nouă haină și sper că ați văzut asta și să vă puteți să vă bucurați cât mai mult să fie acea stare de bine în școala noastră. Apoi, o altă surpriză deja ați descoperit-o la standurile de laboratorul digital, cu noile achiziții care le avem acolo, telescopul, microscopul, echipamentul de realitate virtuală. Celelalte deja le știați, drona, ozobocii și așa mai departe, dar am adus câteva. Scannerul 3D este una dintre noutățile din acest an școlar. Sperăm că în acest an școlar să vă bucurați la ore de toate dotările școlii noastre, în activități experiențiale reușite și proiecte pe măsură. Dar poate cel mai important noutăți pe care voi le așteptați sunt profesorii pe care aveți la clasă și proiectele școlii, așa cum v-am obișnuit. Și în acest an continuăm proiectele de mobilități prin Erasmus, în 4 mobilități, unde 56 de elevi vor merge în Italia, Germania, Portugalia, în acest an școlar, în condiții de siguranță maximă, atât cât se va putea, atunci când se va putea de altfel, dacă vor fi riscuri, nu se vor realiza. În același timp, în luna octombrie, în prima lună de an școlar, în septembrie-octombrie, prima lună din acest an școlar, 60 de elevi vor merge în excursie, 60 de elevi de la clasa 11 și a 12-a, vor merge în excursie de câte 2 zile, la fel tot gratis, e vorba de acei elevi cuprinși în proiectul ROSE. Așteptăm cu nerăbdare și poveștile voastre din vacanță, mai ales poveștile celor aproape 100 de elevi care ați fost în școlile de vară, în taberele de vară și taberele de IT, de consiliere profesională organizată de către partenerii noștri, Universitățile Alexandru Ioan Cuza, Gheorghe Asachi, Universitatea de Medicină, Universitatea din București, Universitatea Babeș-Bolyai, Universitatea de Vest Timișoara. Da, doamna profesor Elefteriu mă urmărește dacă le spun pe toate, toți partenerii noștri.
Așteptăm poveștile voastre de la sala de clasă. Nu numai voi ați fost în școli de vară, și profesorii au fost în școli de vară, și proiecte au fost, profesorii tocmai s-au întors din proiecte de mobilități din Barcelona, unde au învățat strategii noi pe care voi o să le descoperiți în acest nou an școlar. Noi am învățat în vacanță pentru a ne-am pregătit pentru a fi cât mai bine atunci când intrăm în sala de clasă și când ne întâlnim cu voi în acest an școlar. Noul an școlar să ne fie o călătorie fascinantă, o călătorie plăcută în lumea științelor, a tehnologiilor, artelor, a matematicii, și să avem bucuria de a veni la școală și bucuria cunoașterii. Vă mulțumesc! Îl invit pe domnul președinte al Consiliului Județean, domnul Costel Alexe, să ne spună câteva cuvinte, și vreau să îi spun domnului consilier că domnului președinte al Consiliului Județean, la Colegiul Unirea sunt peste 60% din elevi navetiști și vin elevi din peste 50 de localități din preajma Pașcanului, adică nu sunt doar elevi din Pașcani, sunt elevi din aproape 50 de localități, ceea ce cred că e o problemă care... O problemă uneori frumoasă, uneori cu care solicită rezolvare în timp, și pentru un președinte de Consiliu Județean activ, așa cum sunteți dumneavoastră. Mulțumesc mult, doamna director, stimate oficialități locale și județene, doamna inspector școlar general, doamna Luciana Antoci și întreaga delegație de la ISJA, și o bucurie și cred că o onoare pentru municipiul Pașcan, condus astăzi de colegul și prietenul meu, Marius Pintilie, să avem o zi atât de importantă pentru comunitatea noastră. Dragi profesori, părinți și mai ales elevi, eu sper să ne dea Dumnezeu sănătate, să depășim cu adevărat această pandemie, să ne bucurăm la finalul anului de o ceremonie frumoasă, fără restricții, și pentru cei care termină clasa a noua și mai ales pentru cei care îi vom sărbători că și-au dat examenul maturității și evident vor lua note mari, și ulterior îi așteptăm la Iași, la universitățile noastre sau acolo unde consideră fiecare dintre dumneavoastră sau dintre copiii dumneavoastră că își pot urma visul. Referitor la ceea ce spunea doamna director Orășanu, și aș vrea să o felicit pe doamna director împreună cu toată echipa de la acest frumos colegiu, Unirea CFR Pașcan, pentru și rezultatele pe care le-ați avut în ultimii ani, dar mai ales pentru acești copii minunați pe care îi educați și mai ales îi pregătiți să devină oameni. Am un mesaj cât se poate de clar pentru copii, că despre asta este vorba astăzi, despre dumneavoastră, cei care fie ați intrat în clasa 9, ați trecut a 10, a 11 sau sunteți într-a 12-a, mesajul meu este să vă urmați visul și indiferent care este acela, să vă țineți de el în fiecare zi. Aș vrea să vă îndemn, așa cum am făcut-o și eu și generația mea atunci când am trecut prin liceu, să valorificați fiecare oportunitate pe care vă oferă colegiul, ISJ-ul, județul nostru și cel mai mare și cel mai frumos din țară, și sper ca la un moment dat fiecare dintre dumneavoastră să devină sprijin pentru comunitate și mai ales să vă aduceți și dumneavoastră aportul la dezvoltarea județului nostru. Am fost la Pașcani împreună cu primarul Marius Pintilie, cu deputatul colegul meu Sorin Năcuță, aici la Remar, unde am descoperit, doamnă, primul tren electric care este fabricat în județul nostru și cred că în România. Și vreau să cred, stimate cadre didactice, dragi părinți, dragi elevi, că într-un viitor cât se poate de apropiat, între Iași și Pașcani, vom circula cu acest tren diesel, îmi spune colegul meu, domnul deputat Năcuță, dar sunt convins că istoria va consemna că la Pașcan va fi fabricat și unul electric. Până atunci, vă doresc mult succes în noul an școlar și aș vrea doar să vă mai spun un lucru. Când eram în liceu, puțin știu asta, visul meu și al familiei mele, modeste de altfel, a fost acela să plec în Italia după terminarea liceului, să plec la muncă pentru a-mi susține familia.
Dumnezeu mi-a dat șansa să-mi scoată în cale un profesor de geografie care mi-a insuflat, practic, dragostea pentru geografie și astfel m-a convins să rămân acasă. Am dat la Facultatea de Geografie și Geologie din Iași și am urmat și masterul și doctoratul și pasiunea mi-a dat șansa să descoper și România și lumea și să ajung acolo unde am visat dintotdeauna să fac bine pentru cei pe care i-am întâlnit. Astăzi, județul nostru are numai puțin de 5600 de copii care au unul sau ambii părinți plecați în afară, ambii părinți, statistica spune că sunt 1300 de copii, iar pentru dumneavoastră, școala sau liceul pe care îl urmați, în cazul de față, colegiul Unirea CFR Pașcani, trebuie să reprezinte cu adevărat o familie. Colegii dumneavoastră vă sunt frați și surori, iar profesorii trebuie să-i considerați în fiecare zi părinți. Așa că, dragi părinți, natural sau profesori, vă mulțumim pentru tot ceea ce faceți pentru copiii comunității noastre. Doamne ajută! Mulțumim! Îl invităm pe domnul deputat Alessandru Muraru, un eminent profesor de istorie. Vreau să vă spun, domnule deputat, că Catedra de Istorie de la Colegiul Unirea este una prestigioasă. Avem olimpici naționali la istorie, chiar dacă suntem colegiul tehnic. Mulțumesc frumos, doamna director! Stimate domnule președinte al Consiliului Județean, domnule primar al municipiului Pașcani, domnule deputat Năcuță, doamna inspector școlar general, domnilor și doamnelor inspectori, dragi profesori, dragi elevi, nu pot să nu mi-aduc aminte de fiecare dată când începe un an școlar, de felul în care începeam noi un an școlar. Deci vă spuneam că mă uitam la fiecare dintre voi și mă gândeam ce șansă. Mă uitam la frizurile voastre, mă uitam la blugii voștri, mă uitam la felul în care arătați și mă gândeam ce șanse extraordinare aveți astăzi, unde puteți călători oriunde în lume, puteți studia oriunde în lume. Eu vă spun ca și cadru didactic universitar, că sunt de peste 15 ani la catedră, că am încurajat întotdeauna pe studenții mei că pot pleca în străinătate, dar vreau întotdeauna ca ei să se întoarcă. Dintre cele 44, înțeleg, de licee din tot județul, e și acesta un privilegiu și un motiv de recunoaștere a valorii Colegiului Unirea din Pașcani, faptul că astăzi această deschidere de an școlar la un liceu se desfășoară aici. Am avut o școală gimnazială în Iași, școala Dimitrie Sturza dimineața, o grădiniță și școala specială din Pașcani și dumneavoastră. Și cred că asta e un semn că autoritățile locale, inspectoratul școlar general, primăria municipiului Pașcani, Consiliul Județean vă acordă întreaga susținere și întregul suport. Și nu pot decât să vă aduc în același timp salutul și susținerea Parlamentului României, a Guvernului, a primului ministru, pentru ca actul educațional să fie la cele mai înalte cote și cei aproape 1200 de elevi de la Unirea să simtă că sunt cu adevărat într-un liceu european. Știu că sunteți o școală antreprenorială recunoscută și premiată de Comisia Europeană, că sunteți singura școală europeană din Pașcani, deci aveți toate motivele să vă fiți mândri de acest colegiu și îmi spunea doamna director și o profesoară de dumneavoastră de biologie că există absolvenți ai Colegiului Unirea din Pașcani care sunt studenți la medicină la Oxford. Deci sfatul meu este să faceți o asociație de alumni, o asociație care să întrunească toți absolvenții și să fie mândri că poartă această titulatură. Aveți un deputat, colegul meu, Sorin Năcuță, care este absolvent al Colegiului Unirea din Pașcani. Deci se poate un an bun, un an cu performanțe foarte bune și multă sănătate. Mult succes!
Mulțumim! Îl invităm pe domnul deputat Sorin Năcuță. Nu știu exact cum să-l prezint pe domnul Năcuță, este al nostru. Este domnul deputat, dar este absolvent al Colegiului Unirea, este președintele Asociației de Părinți, fostul președinte al Asociației de Părinți al Colegiului Unirea, tatăl unui fost elev de la Unirea și unui viitor elev de la Unirea, nu-i așa? Și omul la care apelăm totdeauna pentru orice probleme care apar și de fiecare dată am primit ajutor și țin să vă mulțumesc astăzi în numele tuturor uniriștilor pentru tot ceea ce aduceți dumneavoastră în școala noastră, mândrie, onoare și prestigiu. Mulțumesc frumos, doamna director, stimate oficialități, stimate cadre didactice, dragi elevi, bună ziua! Așa cum spunea doamna director, mă aflu astăzi în triplă calitate de parlamentar de Iași, absolvent al acestui colegiu și președintele Asociației Părinților de la acest colegiu, așa că am toate motivele să susțin conducerea acestei instituții, dar și activitatea instituției. Începe astăzi un nou an școlar în format fizic și aș spune că cu mai puțină teamă, cu mai mult optimism, și aș vrea să felicit conducerea instituției, inspectoratul, instituția prefecturii, cadrele didactice pentru efortul de a asigura un cadru prielnic, propice pentru actul educațional. Sunteți cu toți de acord că pe timp de pace cele mai importante obiective sunt sănătatea și educația. Sunt momente în viața dumneavoastră a tinerilor importante, dar studiul și educația cred că sunt preocupările cele mai importante, definitorii pentru viitorul dumneavoastră și pentru ceea ce urmează să deveniți. Așa că sfatul meu este pentru dumneavoastră, dragi elevi, să profitați de oportunitățile oferite de sistemul educațional pentru acumularea de cunoștințe, pentru afirmarea în societate și pentru îndeplinirea visurilor personale. Bucurați-vă de anii de școală, sunt definitorii, sunt cei mai frumoși ani din viața dumneavoastră. Urez tuturor succes în nouul an școlar. Mulțumim! Invităm pe doamna inspector școlar general, doamna Luciana Antoci, să ne spună câteva cuvinte. Vă mulțumim, doamna inspector școlar, pentru că sunteți totdeauna alături de Colegiul Unirea. Pentru prima dată ați fost acum 5 ani și așteptăm un feedback de la dumneavoastră să vedeți cum vedeți Colegiul Unirea după 5 ani. Sperăm să fiți în continuare alături de noi, așa cum ați fost și până acum. Mulțumesc, doamna director, domnule președinte al Consiliului Județean, domnilor deputați, dragi colegi, domnule primar, dragi uniriști, vă regăsesc astăzi după 5 ani știind foarte bine, pentru că am contabilizat în acești 5 ani experiențe de la Unirea, știind foarte bine, spuneam, că reprezentați una dintre cele mai prestigioase unități de învățământ tehnic din județul Iași. Și voi începe prin a vă felicita pentru asta, întrucât toate mesajele care vin către inspectoratul școlar din partea colegilor mei care vă vizitează destul de des, sunt pe același ton. Colegiul CFR Unirea din Bașcani este una dintre cele mai eficiente școli tehnice din zona Moldovei și din județul Iași. De aceea suntem astăzi alături de voi, dragi uniriști, pentru a marca o revenire la învățarea față în față, pentru a redeschide școala astăzi, pentru ceea ce înseamnă învățământul prin dialog direct între profesori și elevi, învățământul acela care presupune și bucuria cunoașterii și curiozitatea de a afla și fiorul așteptării unor note și emoția scoaterii la lecție și bucuria de a lua note mari și ambiția de a corecta notele mici. De ce nu acea bucurie pe care ne-o dă întâlnirea zilnică și cu colegii, și cu profesorii, și cu directorul școlii,
și de a veni într-un spațiu care poate să devină garanția faptului că ne vom dezvolta frumos și ne vom integra corect în piața muncii mai târziu. Sigur că este extrem de important să știm că școala rămâne deschisă atâta timp cât respectăm regulile și atâta vreme cât ne respectăm unii pe alții, ne vaccinăm, purtăm mască, ne dezinfectăm și venim la școală cu gândul că școala trebuie să rămână deschisă până la sfârșitul anului școlar. Pentru că stați în soare și m-aș alătura dumneavoastră acum, așa în semn de solidaritate, nu voi spune mai mult decât că vă doresc să aveți bucuria unui an împlinit, cu proiecte curajoase, cu rezultate excepționale, pe care să le marcăm împreună într-un ceremonial de final de an școlar 2021-2022, întru totul reușit și desăvârșit. Mulțumim! Îl invităm și pe domnul primar, Marius Pintilie, pentru a ne adresa câteva cuvinte și la fel alături de noi, alături de Colegiul Unirea, atât atunci când am discutat despre planul de școlarizare, cât și în tot ceea ce înseamnă infrastructura școlii noastre. Stimați invitați, bine ați venit la Pașcani, dragi pășcăneni, dragi elevi, profesori, dragi părinți, bună ziua! Faptul că avem atâtea personalități județene astăzi prezente printre noi înseamnă că Pașcaniul la nivel de județ contează. Și acest lucru a fost confirmat întotdeauna de către președintele meu, domnul Costel Alexe, de către ceilalți colegi. Întotdeauna s-a vorbit frumos despre Pașcani și ne-au apreciat activitatea noastră de aici. Ce vă pot spune? Eu cunosc activitățile din colegiul dumneavoastră, am avut privilegiu, așa cum spuneam și mai devreme la școala specială, să fiu membru în Consiliul de Administrație la școala dumneavoastră pentru mai mulți ani. Am văzut activitățile de aici, mi-aduc aminte de momentul în care am participat la anumite concursuri organizate de dumneavoastră pe teme de antreprenoriat și am făcut-o cu plăcere și vă stau la dispoziție și în continuare. Dar să știți că contează foarte mult ce faceți dumneavoastră la această școală, contează ce își propune să facă conducerea, proiectele de viitor, pentru că vă asigur de un sprijin permanent din partea primăriei, dar treaba trebuie să o faceți dumneavoastră, iar primăria poate doar să contribuie sau să vă fie un parteneriat în ceea ce v-ați propus dumneavoastră să faceți. L-am avut alături de mine pe domnul viceprimar Cristian Rățoi, dar din păcate a fost chemat în oraș pentru o urgență, se lucrează și astăzi. Și împreună cu dumnealui, noi cei care astăzi avem majoritatea în Consiliul Local, dar sunt convins că orice formațiune politică din Consiliul Local va răspunde întotdeauna pozitiv, va răspunde afirmativ pentru o solicitare de finanțare sau de colaborare pentru proiectele din școala dumneavoastră. Închei spunându-vă tuturor sănătate și succes în noul an școlar. Fecioara Maria, cu toți sfinții pomenindu-o, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi rușine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dă. Ție, Doamne, că Ție se cuvin toată slava, cinstea și închinarea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Este o realitate această epidemie, dragii noștri copii. Și mai ales valul acesta, ați auzit și voi, al patrulea, că lovește mai mult în tineri și în copii. Sau și în tineri și în copii, din ce în ce mai mult. Vedeți dacă aveți primele simptome, să le spuneți părinților că nu vă simțiți bine. Să mergeți la medic, să-i spunem învățătorului și învățătoarei, ceva nu este bine cu mine. Peste toate acestea, dragi copii, să vă rugați și lui Dumnezeu.
pentru că rugăciunea, mai ales a voastră, care aveți suflete curate, este bine primită la Dumnezeu. O rugăciune nu este altceva decât o binecuvântare a lui Dumnezeu, un ajutor primit de la Dumnezeu, mai ales atunci când ești încercat de un necaz, de o boală grea în viața aceasta pământească. Ați venit aici cu flori, dar să nu uitați, dragi copii, că voi sunteți florile cele mai frumoase pe care le așteaptă părinții ca să rămână frumoase și pe care vă vor și învățătorii și profesorii să fiți frumoși, dragi copii. Să vă ajute Dumnezeu în noul an care a început. Să vă rugați la Dumnezeu ca să puteți veni la școală, dragi copii. Căci școala fără copii este ca și biserica fără credincioși. Biserica este vie și plină. Biserica este plină de lumină dumnezeiască, de har dumnezeiesc, când preotul împreună cu credincioșii sunt la rugăciune în biserică. La fel și școala este plină de lumină, este plină de bucurie, este plină de har atunci când voi sunteți în fața învățătorilor și a profesorilor. Când sunteți față către față, vă bucurați și unii lângă ceilalți, dar se bucură învățătorul și profesorul care vă văd ochii voștri și de multe ori vă citesc în ochii voștri și durerile voastre, și neliniștile voastre, și necazurile voastre, și necazurile părinților voștri. În fiecare seară să vă rugați la Dumnezeu și la Măicuța Domnului ca să puteți veni la școală a doua zi. Să fie într-un ceas bun și lumina ziua aceasta frumoasă de început de an școlar să fie începutul tuturor zilelor care încep la școală pe 13 septembrie și am înțeles că se vor sfârși pe 11 iunie anul 2022. Să ne trăiți într-un mult și fericiți ani! Mulțumim preacucernicilor părinți pentru sfaturi, pentru urări și ne rugăm la Dumnezeu să primească rugăciunea de astăzi. Părinte, îmi cer scuze. Continuie în ceremonia. Mulțumesc, părinte, pentru prezență. Observ că mai sunt elevi care nu au măști. Cei care le au, să le pună. Cei care nu le au, să vină pe rând la intrarea aceasta și să primească masca. Deci, și rog și părinții, dacă nu au, să vină să primească o mască, da? Pentru că așa este regula. Vă mulțumesc. Vreau să vă spun că suntem onorați de prezența doamnei inspector Târzianu Larisa și de prezența domnului consilier Haldan Vasile, așa cum am spus-o, sfătuitorul meu de suflet. Dau cuvântul pentru început doamnei inspector Larisa Târzianu. Bună ziua, stimați invitați, dragi elevi, părinți, distinși colegi, cu toate că traversăm o perioadă a provocărilor și a încercărilor în care, iată, trebuie să respectăm cu mai multă strictețe regulile, iată că avem prilejul să trăim cu emoție și optimism bucuria reîntâlnirii în spațiul școlii. Sunt convinsă că fiecare dintre dumneavoastră știe că un om sănătos este în primul rând un om educat și de aceea în această perioadă sprijinul acordat școlii ar trebui să fie o prioritate. În acest context, fiecare dintre actorii implicați în actul educațional, fie că discutăm despre elevi,
profesori, familie, autorități și parteneri educaționali ar trebui să manifeste o atitudine responsabilă și implicată. Și pentru că discutăm despre priorități, vă asigur de tot sprijinul Inspectoratului Școlar Județean Iași, care își propune să se afle și în acest an aproape de comunitățile educaționale și a fixat ca priorități desfășurarea în condiții optime de siguranță a orelor de curs, de asemenea acordarea de sprijin educațional elevilor din medii vulnerabile, nu în ultimul rând dezvoltarea capacităților de lectură, de literație prin intermediul fiecarei discipline în parte și intensificarea orientării școlare și profesionale, astfel încât trecerea de la un ciclu de învățământ la altul și inserția pe piața muncii la finalizarea studiilor să se realizeze într-un mod fericit. Vă transmit un călduros salut din partea conducerii Inspectoratului Școlar Județean Iași, a colegilor mei, și doresc tuturor ca această zi să fie prima dintr-un an școlar cu sănătate, proiecte îndrăznețe, rezultate deosebite și încredere în reușită. Vă mulțumesc! Mulțumim, doamne inspector, pentru frumoasele cuvinte și urări și sperăm într-o colaborare foarte bună cu inspectoratul. Stimați părinți, dragi elevi, onorați colegi și invitați! După 2 ani de restricții impuse de necruțătoarea pandemie, iată-ne din nou împreună, elevi, profesori și părinți, cu nostalgia clipilor de neuitat din vacanța care tocmai s-a sfârșit, dar și cu bucuria revederii și emoțiile unui nou început. Sperăm din suflet ca Bunul Dumnezeu să ridice pedeapsa căsută asupra omenirii și să nu mai existe așa zisele valuri pandemice pentru a putea să ne desfășurăm activitatea în mod firesc, cu prezență fizică la școală, a elevilor și a cadrelor didactice. În acești 2 ani, în care majoritatea orelor s-au desfășurat online, fără glasurile cristaline ale elevilor și fără freamătul din timpul pauzelor, școala noastră a avut tristețea unui stuc părăsit de albine. Pentru noi, cadrele didactice și elevii școlii, fiecare mijloc de septembrie marchează un nou început de drum în taile cunoaștere, cu noi speranțe și cu noi provocări. Și așa cum este bine, înainte de a porni la drum, trebuie să cunoaștem ce lăsăm în urmă și care sunt resursele de care dispunem pentru a-l continua. Așadar, este bine de știut că în anul școlar 2020-2021, liceul nostru a școlarizat un număr de 747 de elevi, grupați în 28 de colective, 11 la ciclu primar, 7 la ciclu gimnazial, 10 la ciclu liceal și profesional. Dintre aceștia au promovat 744, au rămas repetenți 3. S-au remarcat cu rezultate bune și foarte bune un număr de 487 de elevi. Demn de reținut este faptul că la evaluarea națională, absolvenții clasei a 8-a au promovat în procent de 100% și că în urma admiterii, toți absolvenții au fost admiși la licee și colegii de prestigiu. Ne bucură faptul că unii dintre ei au ales să-și continue pregătirea tot în liceul nostru, la una din specializările turism și alimentație publică sau comerț. Ne putem mândri de asemenea cu absolvenții clasei a 11-a, învățământ profesional, care la examenul de atestare a competențelor profesionale au reușit în procent de 100%, iar la examenul de bacalaureat, absolvenții claselor a 12-a au depășit procentul de 71%,
fapt care plasează liceul nostru pe un loc fruntaș în rândul liceilor tehnologice. Aceste performanțe sunt rezultatul muncii susținute și a profesionalismului de care dau dovadă cadrele acestui liceu, dar și a faptului că elevii au înțeles foarte bine că principala lor misiune este aceea de a învăța și de a se pregăti pentru viață. Un rol important în obținerea frumoaselor rezultate la bacalaureat l-a avut și proiectul ROZE, coordonat cu succes de colega noastră, Angelica Blagoci. Bineînțeles, sprijinită de membrii echipei de proiect și de profesorii care au avut ore la clasele terminale. Tuturor le adresez felicitări. Unii dintre absolvenții claselor a 12-a au ales să-și continue studiile la universități de renume din țară, ceilalți și-au găsit locuri de muncă, valorificându-și astfel cunoștințele teoretice și practice dobândite în liceul nostru. Cu toate greutățile întâmpinate din cauza pandemiei, colegele și colegii noștri nu au neglijat munca educativă, găsind energia și resursele necesare pentru a desfășura activități și a derula proiecte educative cu un impact deosebit în desăvârșirea actului educațional. Iată numai câteva exemple. Proiectul ROZE, coordonator, director adjunct, profesor Blagoci Angelica. Proiectul Clase în aer liber, coordonatori, profesor Nicolae și Emma, Gurzun Mariana și Ciopraga Petruța. Proiectul Erasmus, coordonatori, profesor Nicolae și Emma, profesor Tăcaci Carmen. Tabăra Floare de Colț Durău, organizator, profesor Osoianu Maria. Sfântul Nicolae văzut prin ochi de copil, proiect educativ județean, realizat și coordonat de profesor Osoianu Maria, ajutată de doamna profesor Pricobanca, de domnul profesor Botezatul Ioan Răzvan și de doamna profesor Gurzun Mariana. Susținerea de activități în cadrul clubului de informatică, profesor Tăcaci Carmen. Proiectul educativ privind siguranța elevilor pe net, eroii internetului, profesor Tăcaci Carmen și profesor Gurzun Mariana. Proiectul buchetul de lecturi, coordonator, profesor Gurzun Mariana. Proiectul educativ managementul conflictelor, profesor Gurzun Mariana, psiholog Ciopraga Petruța, profesor Nicolae Șema, profesora Petroaie Gabriela, profesor Blagoci Angelica. Proiectul Parlamentul Copiilor, psiholog Ciopraga Petruța, profesor Nicolae Șema. Festivalul de folclor la Fântâna Dorului, coordonator profesor Nicolae Șema, profesora Petroaie Gabriela, profesor Gurzun Mariana, profesor Blagoci Angelica. Dezbatere, ai copil, învață să fii părinte, coordonator, psiholog Ciopraga Petruța. Proiectul educativ, siguranța elevilor, profesor Osoianu Maria. Proiectul cultural educativ, extracurricular, toamnă, belșug, culoare, coordonatori, profesor Gabrielu Roxana, profesor Puri Mihaela, profesor Blagoci Angelica, profesor Gurzun Mariana și profesor Atomi Loredana. Parada costumilor de Halloween, organizată la nivelul fiecărei clase și expoziția de dovlecei sculptați, coordonator profesor Gabriel Rosana. Activitate intitulată Sănătate înainte de toate, dedicată Zilei Mondiale a Alimentației, în cadrul căreia elevii au vorbit despre supraalimente și au creat meniuri sănătoase, coordonator profesor Gabriel Roxana, alături de profesor Mercuri Mihaela, profesor Blagoci Angelica și profesor Atomi Loredana. Ziua Internațională a Educației a fost marcată prin organizarea unei activități în cadrul cărei elevii clasei a 9-a C, coordonați de profesor dirigite Spătaru Mihaela Precur și elevii claselor a 9-a B, coordonați de profesor dirigite Gabriel Roxana, au realizat postere și au prezentat lucrări pe tema rolul educației în dezvoltarea personalității umane. Sigur, șirul activităților de acest gen ar putea continua, dar timpul nu ne permite. Nu putem trece cu vederea multitudinea activităților educative organizate la ciclul primar de către colegele și colegii de la acest nivel. Dragi elevi, începem astăzi un nou an școlar în care dorim să înlăturăm definitiv neîmplinirile și eșecurile, să obținem rezultate și mai bune decât în anul școlar precedent, să ridicăm cât mai sus numele liceului spre cinstea și mândria voastră și a profesorilor care vă îndrumă pașii.
aveți obligația să vă folosiți de toate resursele, să vă canalizați întreaga energie pentru a răspunde exigențelor școlii, mulțumind în felul acesta părinților și corpului profesoral, care cu toate lipsele și greutățile întâmpinate au făcut tot posibilul pentru a vă asigura condițiile desfășurării optime a activității de instrucție și educație. Fără ajutorul financiar al primăriei municipiului Pașcani, al Consiliului Local, al comitetelor de părinți, fără efortul susținut al cadrelor didactice și fără implicare directă a personalului administrativ în efectuarea lucrărilor de reparații, întreținere și igienizare, școala noastră astăzi nu și-ar fi putut deschide porțile. Trebuie să mulțumim în mod deosebit conducerii primăriei municipiului Pașcani pentru sprijinul acordat în vederea reabilitării grupurilor sanitare de la etajul 2 și a instalațiilor aferente. Apreciem receptivitatea conducerii primăriei la problemele liceului nostru și sperăm într-o colaborare bună și în viitor. Mulțumim de asemenea tuturor celor care au sprijinit sub diferite forme bunul mers al instituției noastre și sperăm într-o colaborare și mai bună cu părinții să diversificăm activitățile comune școală-familie, să antrenăm cât mai mulți părinți în procesul instructiv educativ, să-i conștientizăm pe acei părinți care nu acordă suficientă atenție instrucției și educației propriilor copii și pe părinții care vin la școală nu cu scopul de a afla situația copiilor și de a găsi soluții pentru îndreptarea unor comportamente, ci pentru a intra în conflict profesorii sau învățătorii. Ca în fiecare an, propun o primă întâlnire a Comitetului de Părinți pe Școală în prima săptămână a lunii octombrie. În acest an școlar, Liceul Economic Nicolae Iorga va funcționa cu un efectiv de 753 de elevi, grupați în 29 de colective, 11 la ciclu primar, 8 la ciclu gimnazial, 9 la liceu și școală profesională. Ca și în anul școlar precedent, încercăm să găsim soluții pentru ca activitatea didactică să se desfășoare numai într-un singur schimb, în prima parte a zilei. La clasa pregătitoare s-au înscris un număr de 58 de elevi, grupați în două colective, un colectiv cu program normal, condus de doamna profesoară Davija Laura, și un colectiv în alternativa educațională, step by step, condus de doamnele Sofron Irina și Bran Irina. La clasele a cincea, dirigențiile vor fi preluate de domnul profesor Ianuarie Dumitru, a cincea A, doamna profesoară Siculeanu Ciurlică Mihaela Nicoleta, a cincea B. Iar la clasele a noua, colectivele de elevi vor fi coordonate de doamna profesor Anton Marcela, noua A, doamna profesor Mercurie Mihaela, 9B. Închei prin a ura mult succes elevilor, multă putere de muncă și cât mai multe satisfacții colegilor, sănătate și prosperitate părinților și tuturor celor care ajută școala. Vă mulțumesc! Acum urmează primirea celor mici, primirea bobocieilor.